lungime! Domnilor și domnilor, aici avem un domn care a stat la masă cu domnul Pele. Acum vreau să ne vorbească despre ceva. Acum îl vom asculta. Zice-ne, vă rog frumos, zice-ne să ne ziceți secretul lui Pele. 10 minute să vă vorbesc despre jucătorul de fotbal Pele, da? Da. Păi 10 minute e prea mult. Nu, atunci spune cum l-ați cunoscut pe Pele, unde Cum a l-am fost. cunoscut? L-am cunoscut în New York. El era antrenor și jucător. Nu te mai pe ce frimează! Da, prost lăsat. Era foarte bun jucător, că el e din Brazilia, strică. Da. Acolo el a făcut un team foarte bun și se chema Brazilia? cum? Abeli Perez sau cum. Nu știu. Se chema Cosmos. Teamul ăla Cosmos a fost cel mai bun, a luat campionatul Americii de mai multe ori. Așa că Pele a fost un mare jucător pentru Brazilia, a câștigat și campionatul mondial când a jucat în Brazilia. Așa că de aia președintele Statelor Unite Kennedy l-a rugat să vină în America ca să introducă pe America mai mult în fotbalul de ăsta european, nu din ăla la alt american. Așa ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? El a făcut o echipă foarte bună. Dar am vrea să ne spune secretul lui Pele. Care a fost secretul lui Pele? Secretul lui Pele era că el nu fugea la minge. El își dădea piciorul foarte mult înapoi și apoi... Nu ai tu nimic acolo. Ai ceva? Mai luat-o? Da, da. Da? Ia să mă fac și eu acum. Vorbiți. Vă mulțumesc pentru întrebări și vă doresc succes în munca dumneavoastră de reporter. Mulțumim, aici după Bernabeu a fost George, care a fost foarte bun. Să ia să ne pui.